Bine te-am găsit! Eu sunt Valentina Stan. Hai să ne cunoaștem! Sunt asistent medical cu o experiență de peste 15 ani în medicină generală și pacienții spun despre mine că prezența mea îi face să se simtă mai liniștiți, mai optimiști și mai încrezători, oricât de dur ar fi diagnosticul lor. Cum se întâmplă asta? Îmi pun toată atenția, cunoștințele și energia mea pozitivă în tot ceea ce fac. Mi-am dorit să înțeleg mai mult și pe pacienții considerați dificili, astfel că la 38 de ani am făcut un pas în față în cariera mea. Am absolvit Facultatea de Litere, specializarea Științe ale Comunicării și Departamentul pentru Pregătirea Personalului Didactic din cadrul Universității Vasile Alexandri din Bacău. În anul 2 de licență am fondat propria mea emisiune intitulată Fericire la Superlativ la un post local de televiziune. Am realizat interviuri cu personalități importante din toate domeniile: medici, asistenți medicali, artiști, antreprenori, chiar și politicieni. Am participat la evenimente culturale, am prezentat lansări de carte și m-am implicat în acțiuni caritabile. Ulterior am devenit și autoarea cărții de dezvoltare personală Fericire la Superlativ. Toate aceste experiențe mi-au șlefuit abilitățile de comunicare și mi-au creat oportunități noi de promovare. În primul an de master mi s-a propus funcția de purtător de cuvânt a cele mai importante unități sanitare din județ, Spitalul Județean de Urgență Bacău. Iubesc provocările, așa că am lăsat televiziunea și m-am implicat activ în promovarea imaginii organizației. Am colaborat cu jurnaliști din toată țara și am susținut cursuri de comunicare cu sute de angajați din cadrul spitalului, cu rezultate excepționale. Mi-am ascultat inima și mi-am dat seama că ceea ce mă împlinește cel mai mult este televiziunea, deoarece îmi oferă oportunități mai mari de dezvoltare și o libertate mai mare de exprimare. Acum, misiunea mea este să te ajut și pe tine să-ți descoperi potențialul, să crezi în forțele tale și să te exprimi cu ușurință. Astfel, poți să obții mai ușor tot ce-ți dorești de la viață. Dacă și tu vrei jobul mult visat, să avansezi în carieră sau să câștigi mai mulți bani, te aștept cu drag la cursurile mele care îți pot schimba viața. Pe pagina mea, Dezvoltare personală cu Valentina Stan, găsești toate informațiile de care ai nevoie ca să lucrăm împreună. Te îmbrățișez și abia aștept să te cunosc la cursuri.